Cariile dentare la dinții de lapte, adică dinții temporari, sunt considerate una dintre cele mai des întâlnite afecțiuni dentare la copii. Potrivit Organizației Mondiale a Sănătății, caria dentară este considerată boală cronică și copiii mici nu sunt excluși. De obicei, după ce erup primii dințișori și copiii, pe lângă lapte, încep și diversificarea, poate apărea și prima căriuță. Caria la dinții de lapte nu este întotdeauna vizibilă și este dificil de detectat, iar acest lucru poate duce la depistarea sa târzie. Dinții de lapte au un smalț mai subțire și mai puțin dens decât dinții permanenți. Această textură mai delicată poate face ca semnele timpurii ale cariei să nu fie la fel de evidente vizual, făcând detectarea dificilă. Dințișorii de lapte sunt mai mici și mai puțin accesibili pentru examinare, în comparație cu dinții permanenți. Uneori, caria poate fi ascunsă în spații înguste, între dinți sau în zone greu de vizualizat cu ochiul liber. În stadiile incipiente, caria la dinții de lapte poate să nu producă simptome evidente, cum ar fi durerile sau sensibilitate. Copiii pot avea o sensibilitate mai redusă la durere în comparație cu adulții, ceea ce poate face ca semnele timpurii ale cariei să fie ignorate sau trecute cu vederea până când apare o problemă mai serioasă, cum ar fi infecția. Există mai mulți factori care pot crește riscul de apariție a cariei la dinții temporari, cum ar fi consumul frecvent de alimente care conțin zahăr, igiena orală inadecvată, expunerea redusă la flor și, bineînțeles, deficitul de vitamina D. Pentru a depista caria la dinții de lapte în stadii incipiente și pentru a preveni complicațiile ulterioare, vă recomand să faceți vizite regulate la dentist, începând de la o vârstă fragedă. Medicul stomatolog poate efectua examinări detaliate, inclusiv radiografii dentare, dacă este necesar, pentru a identifica caria în etape inițiale și pentru a interveni înainte ca problemele să devină severe. Dacă aveți întrebări sau nelămuriri, vă încurajez să le împărtășiți în comentarii.